Oameni buni, bine v-am la o nouă ediție din Secretele Brașovului. Una care așa ușor, ușor forțează primăvara, să sperăm că, uite, în martie către cea de-a doua decadă deja, pare că puțin ne apropiem și noi de primăvara asta mulțată. Încă avem tot felul de lucruri, de probleme la nivel fie că local, fie că regional, dar la urmă trebuie să le depășim și mergem mai departe. Iar cineva în care tot timpul ne punem baza și ne punem speranțele atunci când, Doamne ferește, suntem implicați sau avem nevoie, sunt cei de la Inspectoratul de Situații Urgență Brașov, pentru că ei vin și la bine și la greu, după cum foarte bine știți, în situații mai delicate. Astăzi vom discuta despre mai multe subiecte, despre activitatea dânșilor, dar totodată și despre relația pe care o avem noi ca și comunitate, și vorbim aici de Brașov, în primul rând, de România, de toate celelalte țări vecine cu Ucraina, ce fac și dânsii pe partea aceasta. Vom discuta cu domnul colonel Lucian Dumitru Marciu, inspectorul șef al ISU Brașov. Bine ați venit la Secretele Brașov. Bine v-am găsit, bună ziua dumneavoastră și urmăritorilor dumneavoastră. Aș vrea așa ușor să intrăm în subiect cu partea aceasta, în primul și în primul rând, cu, știu că v-ați implicat în alătorarea refugiaților din Ucraina. E un subiect care a generat foarte multe discuții în ultima perioadă. Până la urmă știu că e vorba de pompieri brașoveni, autocamioane, tabere mobile, bucătării mobile, așa mai departe, dar știu că sunt și alte activități pe rol. Și o să vă rog dacă vreți să ne faceți așa un scurt rezumat cu ceea ce aveți până în momentul de față și totodată și ce intenționați în perioada următoare. Așa este, la declanșarea crizei din statul vecin. Am fost implicați din prima zi și suntem implicați în această activitate. Avem colegi și tehnică de intervenție care este dislocată în județele de graniță, mai ales cele în Suceava, în Tulcea și în Iași, în momentul de față, și urmează mai departe. Am avut inclusiv la Vaslui colegi care și-au desfășurat activitatea acolo. Colegii noștri se rotesc la anumite intervale, astfel încât să putem să asigurăm misiunile atât din acele județe, dar mai ales cât și cele din județul Brașov. Despre activitățile pe care noi le desfășurăm în momentul de față, ce pot să vă spun? În conformitate cu legislația apărută acum mai nouă, tot ce înseamnă partea de cazare și partea de hrănire vor fi decontate prin Inspectoratul pentru Situații de Urgență, bineînțeles, în conformitate cu prevederile prevăzute acolo. În acest sens, avem două platforme naționale unde cei care doresc să ajute se pot înscrie. Aceste platforme sunt gestionate de Departamentul pentru Situații de Urgență, iar colegii noștri din CJCCI pot să vadă toate resursele care se pun la dispoziție, cererile și ofertele pe diferite situații. Bineînțeles, împreună cu autoritățile publice locale, și aici mă refer în primul rând la tot ce înseamnă la UAT Brașov, care s-a organizat într-un mod exemplar la Catia, unde noi indicăm ca majoritatea refugiaților să ajungă în acel centru, astfel încât să putem să-i luăm în evidență, iar în funcție de solicitările lor să putem să-i alocăm, ori să-i ajutăm pentru a putea merge mai departe unde își doresc să ajungă, sau pentru a fi integrați în comunitatea brașoveană. Bun, astea sunt lucrurile de până acum și cum, bine, acum o întrebare, ce prevedeți în perioada următoare? Nu știu, fluxul de refugiați a crescut, a rămas constant, s-a diminuat în perioada asta, din ce știți dumneavoastră, cam cum e, pentru că de ce vă întreb acest lucru? Am și eu colegi și chiar prieteni care îmi spuneau, sau chiar dintre cei care privesc emisiunile, își puneau întrebarea, bine, mergem, dăm, facem donații și așa mai departe, dacă se termină războiul, ce o să întâmple cu toate donațiile alea? Adică sunt niște întrebări, până la urmă, da, cumva normale și pertinente ale unor oameni care se gândesc că
vezi, Doamne, poate nu mai e nevoie de sprijin, dar lucrurile astea nu se vor termina brusc, indiferent că să dea Doamne să termine cât mai repede. Nu? Așa este. Noi sperăm să se termine acest război cât mai repede, însă din ce vedem din știri și pe rețele de socializare, cam vedem ce s-a întâmplat în Ucraina și ce se întâmplă zi de zi. E clar că va urma o perioadă de reconstrucție, iar cetățenii ucrainieni, chiar dacă sunt pe teritoriul țării noastre sau dacă sunt în teritoriul lor, o să aibă nevoie de sprijin în continuare pe un termen mai lung. În acest sens, după cum știți, în județul Suceava s-a deschis un hub internațional unde toate donațiile și ajutoarele se adună acolo, după care urmează să fie transportate în Ucraina. Noi propunem și presupunem că același lucru se va întâmpla și la finalizarea războiului, adică tot ce rămân ca donații, sponsorizări și alte echipamente o să ajungă în acel hub și vor fi primise în țara vecină. Da. Însă, cu certitudine, va fi o activitate pe termen mult mai lung, chiar dacă războiul se va încheia mâine. Vă dați seama că oamenii au plecat de acolo. Întrebarea e dacă mai au la ce să se întoarcă. Și probabil că această situație va dura o perioadă destul de lungă. Însă, noi trebuie să fim pregătiți pentru în orice moment și pentru orice, începând de acum încolo. Uitam chiar în declarații, în ceea ce s-a dat, am văzut că IGSU are în dotare 39 de tabere, nu știu dacă am informațiile corecte, mă rog, asta este ceea ce am cules eu, 39 de tabere mobile pentru sinistrați cu o capacitate de 201, mă rog, locuri pe tabără. Deci sunt oameni care deja, și aici se știe, cred că în Brașov și nu numai, își caută cazare care pe unde pot. Acum sunt oameni care le-au oferit cazare în mod gratuit. Sunt taberele acestea unde iară sunt oferite în mod gratuit, dar probabil că nu vor putea sta, exact cum spuneți dumneavoastră, cei care deja acolo nu mai au case, da? nu mai au unde să se întoarcă. Vor fi probleme care vor genera alte probleme la rândul lor în avalanșă. Nu mai vorbim de copii care nu știu o limba țării noastre, sau măcar poate nici engleză, nici o limbă de circulație internațională, unde se vor duce la grădiniță. Da. Cum vor munci cei care nu cunosc limba? Adică sunt multe lucruri care vor genera, probabil. Așa este, deja se discută la nivelul autorităților din județul Brașov și nu numai. Integrarea acestor refugiați care sunt deja pe teritoriul județului, exact cum a spus, începând de la copiii, atât preșcolari cât și cei școlari. Din câte știu eu, deja sunt copii care sunt înregistrați la școală. Din fericire pentru noi, aceștia vorbesc limba română și înțeleg cumva această activitate. Însă această activitate este sprijinită de Inspectoratul Școlar Județean Brașov. În ceea ce privește locurile de muncă, inclusiv AJOFM-ul, inclusiv Primăria Brașov s-a implicat în această activitate împreună cu operatorii economici din județ, care încearcă să le găsească locuri de muncă, astfel încât pe perioadele lor în județul Brașov, dacă vor să rămână și definitiv, să poată să fie integrați în societate. Într-adevăr, e mult mai simplu, vă dați seama și ei, dacă stau și gândesc la tot ce este acasă, ar fi bine să aibă o activitate astfel încât să se mai deconecteze de la știrile care vin din Ucraina. În ceea ce privește tabere mobile, așa este. După cum vedem afară, este destul de frig pe termen lung. Momentan nu este indicat să rămână în aceste tabere. Pot să vă spun că cea de la Brașov este dislocată deja la Iași și funcționează acolo împreună cu personal de la ISU Brașov. Însă, pe termen lung, noi trebuie să găsim soluții astfel încât să le găsim oamenilor acestor cazare și slavă Domnului, sunt oferte depuse deja în acea platformă de unde noi putem să luăm. Inclusiv colegii de la Primăria Brașov au și ei o platformă cu voluntarii lor care încearcă să găsească locuri de cazare pentru cetățenii care vin și doresc să rămână în Brașov. Da, aș merge puțin acum din punctul ăsta de vedere și către puțin ceea ce a fost. Știu că anul trecut și chiar am făcut la un moment dat o emisiune care a atins tangențial și acest subiect,
Și mă refer la faptul că ISU Brașov a fost și s-a implicat în acele incendii violente de pădure din Grecia din vara anului 2021. Acum, așa e lumea, se ajută. Știu că ați fost acolo, i-ați ajutat și ei la rândul lor, probabil că o să pună umărul și vor pune, sau dacă nu au pus deja, la ceea ce se întâmplă aici. Da, așa este. Anul trecut, datorită incendiilor din vară din Grecia, o echipă de 10 pompieri din Brașov împreună cu auto specială de intervenție au fost dislocați sau deplasate în Grecia în sprijinul colegilor eleni. În semn de recunoștință, o firmă cu capital grecesc din județul Brașov a dorit să întoarcă favoarea către Inspectoratul pentru Stații de Urgență Brașov, astfel încât a oferit ca donație anumite echipamente pentru incendiile de pădure, astfel încât să ne fie mult mai ușor pe viitor lupta cu acest dezastru. Noi sperăm să nu le folosim, dar istoria ne spune că cu certitudine vom avea nevoie de ele. Inclusiv astăzi, în acest moment, avem 4 intervenții pentru arderi necontrolate la Pajii, știu una dintre ele aproape de un fond forestier, în care colegii noștri se află deja acolo și intervin, chiar și în acest moment. Noi sperăm ca cetățenii să devină puțin mai responsabili și să înțeleagă că aceste arderi necontrolate care scapă pot produce niște efecte devastatoare atât în mediu, plus că pot ca și în Grecia să scape în fondul forestier și atunci intervenția noastră va fi foarte dificilă. Într-adevăr, tot acest operator economic a oferit ca și donații anumite alimente de natura lactatelor pe care colegii noștri nu le-au refuzat, să spunem, între ghilimele, ci au ales să le facă donație către centrul de refugiați de la Catia, astfel încât refugiații care ajung acolo să se bucure de aceste produse. Pe această cale țin să le mulțumesc pentru gestul lor și sperăm să revenim cu astfel de gesturi cât mai curând. Apropo de ce spuneați de responsabilizarea și responsabilitatea oamenilor vis-a-vis de incendiile, de, mă rog, vegetație și așa mai departe, și nu numai, că sunt multe aspecte, aș vrea să eventual să interveniți un pic și v-aș ruga să faceți niște recomandări vis-a-vis de unele situații care pot apărea, și aici v-aș redau numai pe cea pe care o cunoaștem cu toții deja, că a fost relatată și am văzut-o cu ochii noștri. Mă refer la partea asta cu benzina în pungi, canistre, acel haos care s-a întâmplat în urmă cu câteva zile. În toată lumea s-a dus să-și cumpere, nu toată lumea, mă exagerez și eu, când multă lume s-a dus să-și cumpere benzină de teama scumpirii carburanților. Au existat situații periculoase, au fost relevate și de către presă, altele au fost filmate de către oameni. V-aș ruga eventual să faceți câteva considerații pe această temă și câteva recomandări, pentru că, uite, dintr-un lucru în care poate vrei să economisești 100 de lei sau, ce știu eu, 200, 300, cât or fi, risc să dai naștere unor catastrofe. Da, așa este. Din păcate, săptămâna trecută s-a produs acel incident în miercuri seara, iar începând din a doua zi, în decurs de 5 zile, am verificat toate aceste benzinării, pentru că trebuie să înțelegem. Vina aparține atât operatorilor economici, cei care comercializează aceste produse, dar cât și a cetățenilor. În mod normal nu trebuie să se ajungă aici. Din păcate, în urma controlului, deci am verificat absolut toate benzinările din județul Brașov, iar în urma acestor controle am identificat 148 de deficiențe, 4 din acestea fiind soluționate pe timpul controlelor. De asemenea, am aplicat 147 de sancțiuni contravenționale, dintre care 92 de avertizmente și 55 de amenzi în cuantum de 395.000 de lei. Majoritatea acestora, 35 dintre amenziile aplicate, au fost pentru comercializarea
benzină motorină în recipienți neconform. Adică trebuie să știm foarte clar că este interzis să se vândă în recipienți de plastic sau vase de mase plastice sub orice formă. De asemenea, curios a fost că inclusiv pentru fumat a fost aplicată o amendă. Pentru improvizații la instalații electrice au fost aplicate 3 amenzi în cont de 1.500 de lei. Și în alte situații, inclusiv pentru nedeținerea autorizației de securitate la incendiu, au fost aplicate 16 amenzi în cuantum de 243.000 de lei. Ne ținem să atragem atenția cetățenilor că alimentarea cu carburanți în recipiente transportabile neconforme din mase plastice, canistre, bidoane, peturi, orice alte astfel de recipiente, sau chiar din sticlă, că am văzut acele imagini inclusiv cu damigene. Da, care apăreau acolo, este strict interzisă. De ce? E foarte simplu. Poate genera o situație de urgență atât la nivelul stației de distribuție a carburanților și am văzut și noi tot fel filmulețe, slavă Domnului, s-a întâmplat în Brașov, în care am putut să vedem ce se poate întâmpla dacă izbucnește un incendiu la astfel de stație de carburanți. Și bineînțeles, inclusiv pentru ei, pentru că știm, acestea sunt depozitate de asemenea neconform în beciuri, la blocuri sau mai știu eu ce magazin la casă, unde de asemenea pot produce niște efecte, niște situații de urgență foarte complicate pentru intervenția pompierilor. Ei trebuie să cunoască că există legislație în acest domeniu și acolo sunt prevăzute în anumite articole că în locuințe lichidele inflamabile, de să ne înțelegem, pot fi deținute de către cetățeni, se păstrează doar în ambalaje metalice special destinate, închise ermetici și nu mai mult de 25 de litri, fără să fie, deci să nu aibă cantitate mai mare de 25 de litri. Și acestea trebuie depozitate în locuri care să fie protejate. Sunt niște condiții de bun simț și cred că ar trebui să ne gândim de 2 ori înainte să mergem și să facem astfel de activități, cum s-au întâmplat cele de săptămâna trecută. Da, mie mi se pare de multe ori ireal și am văzut. Bun, pe vremuri cred că așa era, mai luai o canistă de benzină că se dea curația, era cum era, dar acum, cel puțin pentru partea asta, pentru o scumpire, mi s-a părut ireal ceea ce am văzut cu benzină pusă efectiv în pungi, în saci de plastic, în niște recipiente. Adică e ca și cum umbli cu bomba în spate în cârcă. Mie mi se pare, da, o simplu muc de țigară, probabil, sau o scânteie, poate să dea naștere la... Așa este. Gândiți-vă că nu numai lichidul inflamabil, ci și gazele. Sunt emanate, care sunt foarte inflamabile, pot produce niște dezastre, iar... Hai să spunem, dacă pagubele materiale ulterior le putem recupera sub o formă sau alta, trebuie să ne gândim că viața oamenilor poate fi afectată. Iar viața sau sănătatea nu ne poate fi redată atât de ușor înapoi. Și mai bine suntem mai precauți. Da, dacă tot dorim să alimentăm mașine, nu știu, cumpărăm ambalaje conforme, putem să depozităm în locuri protejate și sigure, nu e niciun fel de problemă. Însă probabil că panica care s-a iscat atunci a adus la această, să zicem, contraperformanță, inclusiv a operatorilor economici, care le-a permis și au vândut produsele în recipienți neconform. Măcar, exact cum a spus dumneavoastră, și până la urmă, important este că nu a fost niciun eveniment tragic și mai important, mi se pare mie, este să învățăm ceva din asta cu toții. Mă refer la cei care s-au panicat și s-au dus în această zonă. Adică, dacă tot, cum ați spus, măcar să respectăm niște minime reguli care nu sunt degeaba. Așa este. Haideți să mergem un pic mai departe. Ați pomenit de niște activități care se desfășoară chiar în timp ce vorbim noi acum. Vorbim de incendii de vegetație, vorbim de alte lucruri. Dacă ați putea tot așa și v-aș ruga să facem în spiritul prevenției niște recomandări vis-a-vis de, nu știu, lucrurile care se întâmplă acum, în această perioadă anului, primăvara, mai se știu că se dă foc la miriște, se mai ard crăci, se mai... Ce facem sau ce să controlăm? Așa este. Noi trebuie să știm că orice astfel de ardere trebuie făcută doar cu aprobarea, să spunem, UAT-urilor. Adică trebuie să meargă să depună
niște documente astfel încât să îi se permită. Acestea trebuie să fie, de se numesc, arderi controlate. Deci trebuie să fie prezenți acolo, dar din câte știu, legislația interzice de o ceva timp să mai ardem miriștile sau să dăm foc la fânețe. Noi recomandăm cetățenilor să nu recurgă la incendierea vegetațiilor uscate, deoarece își pun inclusiv viața lor în pericol. De asemenea, își riscă bunurile pentru că o schimbare a vântului sau o intensificare a vântului poate să ducă focul inclusiv către case. Știm, avem și noi istoric în țară la noi, dar vedem ce se întâmplă și în alte zone de pe mancomun. De asemenea, ei riscă anumite sancțiuni în conformitate cu legislația în vigoare. Deci trebuie să știu că se expun la astfel de sancțiuni. Însă noi la toate aceste intervenții la care mergem împreună cu colegii de la APIA le transmitem coordonatele GPS, astfel încât dacă beneficiau de subvenții, acestea nu vor mai fi alocate. Deci trebuie să înțeleagă și acest aspect, pentru că, din păcate, căutăm tot felul de metode astfel încât să prevenim astfel de arderi necontrolate. Da, vă rog. Vegetație uscată a resturilor vegetale este strict interzisă și doar dacă nu se impune ca o măsură excepțională în cazuri de carantină fitosanitară pentru prevenirea răspândirii unor boli sau pentru anumiți dăunători specifici. Deci doar în aceste cazuri se poate da o derogare de la legislația care este în vigoare. Și acestea nu pot fi făcute decât după obținerea în prealabil a unui permis de lucru cu foc, ce îl spuneam mai înainte, de la UAT-ul pe raza căruia se află acel teren. Bun. Asta pe partea aceasta de arderi necontrolate și așa importantă, că și eu am trecut prin zone rurale și chiar am văzut aceste arderi care se întâmplau la o scară mai mică, e adevărat, dar o schimbare a vântului, o intensificare a lui pot schimba foarte repede. De curând ne uitam la colegii noștri de la Mureș și un astfel de incendiu care s-a propagat la un operator economic care avea ca activitate dezmembrarea autoturismelor și în jur de 10 autoturisme au fost cuprinse de flăcări. Anul trecut, de exemplu, au ars 3 case din cauza unui astfel de incendiu, unde vântul s-a intensificat, a ajuns la ele. Deci noi vrem să curățim un teren și ajungem să producem daune materiale destul de însemnate. Exact. Bun. Ce alte lucruri? Partea asta e clară că este în ultima perioadă, eventual, cu ce v-ați mai confruntat în mod deosebit, în afară de, nu știu, nici nu pot să le spun lucrurile, adică incendiile de zi cu zi sau așa, că nu te poți obișnui niciodată cu o pierdere. Nu mai vorbim dacă este și de vieți umane. Așa este. În această perioadă, aceasta este activitatea noastră principală, din păcate, arderile necontrolate, însă, într-adevăr, mai există și incendii la apartamente, case de locuit, unde, din păcate, datorită neglijenței, se pot produce tot felul de evenimente neplăcute. Noi recomandăm, inclusiv după perioada de iarnă, să se curețe coșurile de către persoane autorizate să se verifice. De asemenea, o atenție sporită asupra copiilor, pentru că jocul cu focul iară este un indicator important în cauzele noastre de incendiu. Și, în ultimul rând, fumatul. Din păcate, fumatul reprezintă un procent de 8% din cauzele de incendiu la care inspectoratul intervine. Da, știm, viciile sau, cum ar spune cineva, suma vicilor este constantă, însă totuși trebuie să fim foarte atenți ce facem în astfel de situații. Inclusiv pot produce decese dacă, de exemplu, uită țigara sau adoarme cu țigara. Din păcate am avut cazuri în care au fost persoane care au decedat în urma unui astfel de incendii. Eu cred că doar atenția sporită în astfel de situații poate să prevină anumite tragedii. Aș merge acum și pe zona poate mai veselă, dacă putem să o numim așa, și aici mă refer la faptul că
am văzut că ați primit una dintre acele autospeciale foarte bine dotate. Dacă ne puteți spune cum stați până în momentul de față, mă rog, cu ce e deosebită față de celelalte și cum stați din partea asta de dotare și de bază materială? În ultimii ani, dotarea inspectoratului s-a îmbunătățit având în vedere proiectele europene care se derulează prin Inspectoratul General pentru Stații de Urgență. Și așa este. Noi am primit, inclusiv astăzi urmează să primim autospecială pirotehnică, iar în ultima lună am primit alte două autospeciale. Una este un autospecială de transport personal și victime multiple, adică o ambulanță pe care ați tot văzut-o utilizată pe partea de COVID. Am mai primit încă una care poate fi utilizată, adică ea poate să transporte două victime foarte grav, cod roșu, 4 victime cod galben sau 8 victime cod verde, adică cu leziuni mai ușoare. Și bineînțeles, poate să transporte inclusiv personalul medical la locul intervenției. Pe lângă această autospecială, am primit o autoplatformă de lucru la înălțime de 45 de metri, deci poate ajunge până la înălțime de 45 de metri și o chestie specială la ea este faptul că are un braț articulat care poate să lucreze și în unghi, în jos, la minus 8 metri. Adică dacă suntem undeva într-o zonă înaltă, ea poate să coboare undeva în jos și inclusiv poate fi utilizată pentru scafandrii de intervenție, adică să poată să urce victima direct în acelă și să o scoată pe mal. O să facem o prezentare a acestei autospeciale, având în vedere că în momentul de față personalul nostru se cursează, încă n-a intrat în intervenție, pentru că este nevoie de câteva ore de funcționare să se obișnuiască cu mașina. Iar în săptămâna următoare urmează să prezentăm toate cele trei autospeciale, ocazie cu care vă și invităm la această activitate. Și acolo o să vă arătăm și o să vă povestim ce poate să facă o astfel de autospecială. Într-adevăr, având în vedere numărul mare de blocuri care se găsesc în municipiul Brașov și din ce în ce mai înalte, sunt niște utilaje extraordinare care ne ușurează munca. Pot să vă spun că până acum noi mai avem la nivelul județului Brașov încă trei autoscări de 42 de metri, aceasta fiind a patra la 45 de metri înălțime pot ajunge. Sperăm să le utilizăm doar în activități de promovare a misiunilor noastre și cu ocazia Zilei Porților Deschise. Nu ne dorim să le utilizăm în mod real la intervenții, însă, din păcate, zilnic noi avem undeva între 30 și 45 de intervenții. Bineînțeles, majoritatea sunt pe parte medicală, echipajele SMURD au o proporție de 80%, însă celelalte, într-adevăr, utilizăm și astfel de scule. În perioada următoare așteptăm să intre în dotarea inspectoratului și autospeciale cu apă și spumă. Deja s-au aprobat prototipurile și urmează să ne fie livrate astfel de autospeciale. Noi sperăm începând cu luna viitoare. Domnule colonel Lucian Marciu, mulțumesc foarte mult pentru prezența la Secrete și pentru informațiile pe care le-ați oferit. Vă doresc să aveți cât mai puține intervenții, dar alea care sunt să fie toate de succes. Mulțumim foarte mult și vă asigurăm că suntem alături de dumneavoastră și de cetățenii județului Brașov și nu numai. Iar misiunile noastre toate vor fi cu succes. Noi dorim cât mai puține misiuni de intervenție și cât mai multe misiuni pentru pregătirea cetățenilor, a populației și, în ultimul rând, a copiilor noștri. Vă urez o zi bună și dumneavoastră și sperăm să ne vedem numai în astfel de situații. Așa să fie. Mulțumesc! Oameni buni, atâta pentru prima parte la Secret. O scurtă pauză, ne reîntoarcem.